Vă salut, prietenii mei gurmanzi, și astăzi nu suntem la Sevi acasă. La sfârșitul videoului o să vă spun unde mă aflu. Și astăzi o să pregătim o mâncare tradițional românească. Și unde puteam să fac această prezentare mai frumos decât în acest loc? Ciorbă de văcuță țărănească. Vă salut, prietenii mei gurmanzi. Astăzi o să pregătim o rețetă de ciorbică românească autentică. Ciorbă de văcuță țărănească. Haideți să nu vă mai rețin, vă prezint ingredientele și începem să punem mâna la treabă, că astăzi vreau să mănânc ciorbă de văcuță țărănească. Haideți să începem. Haideți să prezentăm ingredientele. Ce am pregătit eu aici? Prima dată. Aici am pregătit, sunt 600 de grame de carne de vită. Da? Vedeți? Frumos. Și aici am pregătit oase fără valoare, sunt aproximativ 800 de grame de oase. Da? La sfârșit, aceste oase o să le scoatem. Le punem pentru gust. Ce o să folosesc eu astăzi aici? După cum vedeți, ciorba țărănească trebuie să aibă de toate. Eu folosesc varză, 3 roșii, o ceapă, jumătate de ardei roșu. Aici am o mână de fasole verde, am 2-3 cartofi. Da? Aceste lucruri sunt opționale. Varza, dacă nu vreți să puneți fasolea, mazărea, eu le pun. 2 morcovi, am aici albitură, păstrânac și aici am țelină. Aici avem borș, da? Borșul îl punem după gust, eu am pregătit 500-600 de ml de borș. Și bulion. Toate ingredientele eu o să vi le las sub acest video. Dacă apăsați pe titlul la video în YouTube, se deschide o descriere și citiți acolo la grame fiecare cât am pus. Da? Aici am pus apa la foc și în apă rece acum adăugăm oasele și carnea bine spălată. Adăugăm și o linguriță de sare și le punem la fiert. Acum, între timp ce fierbe carnea și oasele, eu o să mă apuc să-mi curăț toate zarzavaturile și legumele. Da? Le spălăm, le curăț, le tai și imediat o să vă explic cum le-am tăiat pe fiecare și ce facem cu fiecare. Da? Haideți! Wow. Nu m-a supărat nimeni? Am curățat ceapa și iar am început să plâng. Ce vreau să vă spun? Haideți că m-ai prins aici, nu eram pregătit, dar continui. Scot aici un castronel. Acum când ciorba a început să fiarbă, vedeți? Filmează aici, te rog. Îi luăm spuma. Haideți să vedeți. Am tăiat tot, am curățat, am spălat, am muncit cu aprindere. Haideți să vedem cum le-am tăiat. Uitați, eu am tăiat albitura, morcovii, toate le-am tăiat în cubulețe mici. Da? Dacă vreți puteți să le radeți cum vreți. Cartofii am tăiat în cubulețe. Fasolica am pus așa, da? Cum v-am spus, dacă nu aveți fasole, varză, nu trebuie să le puneți obligatoriu. Eu astăzi o fac țărănească cu de toate. Acum ce facem? Eu le-am pus în ordinea numerelor după tricou, da? Știu eu ce facem. Voi dați un like, vă abonați la canalul meu și o distribuiți cu prietenii voștri și eu continui cu rețeta. Prima dată, iau ceapa, le-am pus în farfurii mici pentru prezentare, dar îmi sunt incomode. Și adăugăm ceapa, vedeți, am spumat. Au fiert aproximativ 20 de minute în momentul ăsta, ca să știți exact. Așa. Îi adaug ceapa. O acoperim și în continuare. Aici am dat drumul la foc. Într-o tigaie. Eu o să-i pun puțin ulei, da? Dacă vreți puteți, după rețetarul meu vechi, se prăjeau în untură. Și acum, ce o să facem? O să călim puțin albitura, toate aceste lucruri, da? Morcovul, albitura, varza și ardeiul. Le punem aici la călit. Haideți să încingă uleiul și începem. S-a încins, începem să adăugăm ardeiul, albitura, morcovul și varza. Așa, mai dați paragaz, imediat eu le dau, eu le strâng, nu vă preocupați. Și le punem aici puțin la prăjit, la călit. Cum mergem în aici, vedeți, pac, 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 hop, am făcut curat, așa, acum, uitați. Continuăm. Le lăsăm aici în ordine. Roșiile la sfârșit. Fasolea se pune odată cu cartoful. Are un timp de fierbere aproximativ egal. Mazărea mea este înghețată, nu are nevoie să fiarbă mult. Și aceste 3 lucruri le punem la sfârșit. Da? Urmăriți-mă cu atenție să vedeți ce ciorbică bună scoatem noi astăzi aici. Hai. Prietenii gurmanzi, ce credeți că soția nu face nimic? Ia uitați, am trecut eu aici la cameră. Băi, o dă ce fain e aici în spatele camerei, că prezinți ce vrei tu, ia uite. Hai să schimbăm rolurile. Rolurile mor, viața e un teatru trist. Și a trecut actorul pe scenă. Gata. Haideți să vedeți acum ce fac.
Eu iau capacul, îmi iau o lingură, așa, suntem în direct aici, în direct cu secolul viitor, da? Scoatem o bucățică de carne și o probați așa un pic cu, vedeți? Când considerați că este aproape, eu o văd destul de bine, când este aproape făcută, o pun la loc, ce facem? Eu, acum, îi adaug cartoful, da? Așa. Îi adaug fasolea și îi adaug toate zarzavaturile călite, da? După cum ați văzut, eu le-am călit, m-am inspirat din acel rețetar vechi pe care l-am eu. Dacă nu vreți să le căliți, puteți să le puneți direct, să știți, da? Așa. Le amestecăm bine și din acest moment le mai lăsăm să fiarbă aproximativ, că era să mart, aproximativ 20 de minute, după care continuăm cu celelalte, da? Eu cu 5 minute înainte îi pun și mazărea și mi-au rămas aici aceste ingrediente. Le punem la vedere, așa, nu uităm nimic. Ei, cum vi s-a părut rețeta? Așa simplă, frumoasă, elegantă. Uitați ce frumos fierbe, să vedeți ce ciorbică scoatem aici. Haideți, între timp, eu n-am făcut la ciorba de perișoare, da? Dacă n-ați văzut rețeta de ciorbă de perișoare, vă rog să intrați în canalul meu la Sebi Acasă să vedeți. Eu acum pun borșul la fiert separat. Da? Eu am pus, cred că îi mai pun un pic, mai bine să rămână decât să n-ajungă. Și îl punem să fiarbă separat. Haideți, acum când toate sunt aproape fierte, ce fac? Eu îi scot oasele, da? Puteți să le lăsați, dar eu le scot și o să-i tai toată carnea care au pe ele și carnea o să o pun înapoi, da? Așa îmi fac loc aici. Vedeți? Eu am tăiat toată carnea după oase și am pus-o în ciorbă. Astea sunt oasele care o să le dau la cățeluși. Gata, borșul la fiert. Acum că au fiert 20 de minute toate zarzavaturile, eu îi adaug mazărea, așa, îi adaug roșiile tăiate în cubulețe, după cum vedeți. Ole, ce ciorbică facem noi astăzi aici. Îi adaug bulionul meu, am aici un bulion cam. Și acum îi adăugăm și borșul. Imediat o să o gust, dacă mai are nevoie de acreală, de sare, o potrivim de sare de acreală, o dăm de la foc și îi punem leușteanul. Imediat o gust. Așa, ne retragem aici. Un praf de sare. Voi o pregătiți după gustul vostru, da? Mai sărată, mai acră, cum vă place. O lăsăm să dea un clocot și o dăm jos de la foc. Haideți. Gata. Acum, că am mai dat un clocot, o dăm la o parte. Aici. Doar mirosul care îl are mă alimentează pe mine. Și îi adăugăm verdeața pe deasupra, da? Leușteanul nostru. Așa. Îl puneți aici după pofta inimii voastre. Mai mult sau mai puțin. Așa. Îl amestecăm un pic. Eu îl pun pe tot, așa. O să vă las exact ingredientele sub acest video, da? Ca să nu mai stau să scriu pe ecran, că nu mai pot. Sau dacă nu, la sebiacasă.com găsiți ciorbă de văcuță țărănească Sebi, dacă căutați, găsiți și aveți toate ingredientele. Am pus leușteanul, o acopăr, o lasă să odihnească puțin și trecem la momentul cel mai așteptat. Gata, am pus aici în castronel de pământ cu fund de lemn, ca la țară. Dacă e ciorbă țărănească, să fim ca la țară. Aoleu, îmi plouă în gură. Haideți să gustăm. Nici în restaurante în ziua de astăzi nu mai găsiți așa o ciorbică. Probați la voi acasă, cu toată încrederea, cum vă spune Sebi mereu. Nu-mi bat joc de ingredientele la nimeni. Aici aveți calitate. Stați așa să vedeți și carnea. Stați. Vedeți carnea cum este de fiartă? O bunătate de ciorbă! Prietenii mei gurmanzi, probați și această rețetă cu încredere și nu uitați, oriunde v-ați aflat, sunteți iubiți și ne vedem într-un nou video. Bye, bye! Aici mă aflam la Muzeul Satului în Sighetul Marmației.